Bună seara, distinșilor, și bine v-am regăsit la o nouă emisiune sau un nou episod din Colectiv Business și îmi face mare plăcere. Am un subiect foarte, foarte frumos astăzi și amplu și datorită emoțiilor pe care le-am transformat într-o bucurie fantastică. Astăzi vom vorbi despre ceva inedit, ceea ce s-a întâmplat în acest weekend sau după acest weekend prelungit. Vă mulțumesc foarte frumos pentru tot ce mi-ați scris după emisiunea cu numărul 12. Astăzi este emisiunea cu numărul 13, care este chiar cu noroc pentru noi și pentru suflarea pe care o să o reprezentăm astăzi. Și astăzi o să vorbim despre antreprenoriat, pasiune și două culori, roșu-alb. Bună seara, le spunem și invitaților mei. Cătălin Alexandru și Ionut Zaina, doi antreprenori, doi pasionați de jurnalism, doi pasionați de două culori roșu-alb și doi oameni care, sau fără de care, clubul sportiv Dinamo București și clubul de fotbal Dinamo București probabil că ar fi avut anumite deficiențe. Și începem așa. Ce v-a determinat să înființați Radio Dinamo 1948? Hai să înceapă Ionut și după aia să vedem fiecare cum se simte după 10 ani. Diferite, după 10 ani. După 10 ani. Că, în următorul an vom face 10 ani de Radio Dinamo, în martie. Și au trecut ani foarte, foarte repede. A fost dorința de a informa corect suflarea dinamovistă. Pentru că întotdeauna în presa de sport a existat o tendință, sau au existat mai multe tendințe. Și am simțit nevoia să informăm cumva din perspectivă dinamovistă. A fost strict pasiune și dorința de a informa suporterii din punctul de vedere al unui dinamovist. Pentru că un om de presă este neutru sau de multe ori influențat, chiar dacă nu recunoaște, de echipa cu care ține. Da, totuși, înființarea acestui post de radio, pe lângă statutul de suporter pe care îl aveți, sau de pasionat, sau de apropiați ai clubului, vă dă și acest statut de antreprenor. Absolut. Pentru absolut, că da. Asta este și ideea. Cum ați îmbinat? Asta vreau să discutăm, pasiunea cu antreprenoriatul. Și... Aici este interesant pentru că proiectul a început la un nivel foarte basic, foarte de jos, cu un post de radio online, cu o pagină de Facebook aflată la început, cu un site care atunci nici măcar nu avea versiunea de mobile. Cel puțin în 2014 când am început era foarte jos, dar treptat, uite, la mine a fost concomitent și cu urmarea facultății de marketing, pentru că mi-am dorit foarte mult să fac și marketing, să fac și comunicare, că ai spus pasionați de fotbal, de jurnalism, uite și de media. Am devenit pasionați de media, de comunicare și prin asta s-a dezvoltat, pentru că ce era Radio Dinamo la început nu seamănă absolut deloc cu ce este în momentul de față. Chiar ne gândim, nu știu dacă mai are ceva în comun, doar numele, că suntem un radio care nici măcar nu suntem radio efectiv, suntem video de 2 ori pe zi și ne văd oamenii, discută cu noi, dialoghează cu noi, o să intrăm în detalii. Practic ce am început noi și ce suntem acum nu mai are nicio legătură, dar asta e greu. Atunci am pornit de la o idee de a informa, cum a spus și Ionuț. Era de a informa și de a fi alături de Dinamo, de a îmbina pasiunea noastră pentru Dinamo cu ideea de informare și de interacțiune cu suporterii. Sunt două momente. Când ne-am dat seama că putem să facem o chestie care să ducă în antreprenoriat, a fost, cred că, după 2 ani de zile de Radio Dinamo. Primii 2 ani au fost strict pasiune, nicio clipă nu ne-am gândit că am putea transforma asta într-o idee de business propriu. În niciun caz. Nu ne-am gândit în starea inițială, era pur pasiune, eram acolo, trup și suflet, multe ore pe zi, entuziasm. De început, da. Până am constatat, și aici Cătălina a fost mai rapid decât mine, că ne ia foarte mult timp. Ne ocupa foarte mult timp într-o zi. Cred că ajunseserăm de la o pasiune să o transformăm într-o muncă de 6-7 ore pe zi. Și la început mă gândesc că a fost o muncă care n-a fost sub nicio formă remunerată. Nu. Investițiile noastre, adică noi a trebuit să investim inițial în dezvoltarea paginii de Facebook, spre exemplu, pentru a avea un reach cât mai mare, pentru a crește comunitatea, a dezvolta în site, în publicitate, să te faci puțin cunoscut în rândul fanilor și devenise puțin frustrant. De ce doar investim și unde este partea în care măcar să susținem acest proiect? Și a spus și Ionuț, cam 2 ani a fost nevoie să ne dăm seama. Și nu minte că intrasem în anul al 3-lea și atunci a întrebat Cătălina, a venit și a spus o chestie simplă. Țin minte că m-a șocat, pentru prima oară m-a invitat la o cafea atunci, am crezut că s-a întâmplat ceva, dar deși eram foarte bun prieten, stăteam în zone diferite, era dificil, ne vedeam doar la meciuri și mi-a spus cum transformăm asta într-o chestie rentabilă.
Atunci, cred că erau deja 3 ani de zile. Nu, cam 2 ani Sau erau. 2 ani. Și am început ușor să încercăm să găsim surse de finanțare. Un plus care l-a adus radio comunității, l-ați simțit la un moment dat? Adică sunteți în rândul familiei Dinamo auziți, vă urmăresc? Uite, acum poate o să fie, nu vreau să sune aroganță, dar am fost la evenimentul dedicat promovării și au fost jucătorii, suporteri, cei din staff, cei din conducere și am avut și o plăcută surpriză să vină oameni să facă o poză și cu mine și cu Ionuț. Da, asta e o apreciere. A doua oară, a treia oară, a patra oară, a cincea oară și îmi gândeam, ok, înseamnă că ceva facem bine și asta nu s-a întâmplat doar acum. Mai merg pe stradă, salut Cătălin de la Radio Dinamo, mai trecea cineva cu mașina, hai Dinamo, m-a venit cineva, m-a salutat în mall, nu știam cine și atunci mi-am dat seama că ceva facem bine în rândul comunității și rolul nostru cred că a fost foarte important post-retrogradare. Eu am spus atunci un lucru și mulți nu l-au înțeles. Noi am început să înțelegem cum funcționează puțin presa. Dinamo nu va mai fi în prim plan odată cu retrogradarea. Nu se va mai scrie atât de mult despre Dinamo, nu va mai fi în headline, da? Breaking news, cei la Dinamo nu o să intereseze. Va fi difuzat la ora 11 meciul respectiv, ceea ce e dureros pentru toată suflarea. Și noi ne-am asumat că o să fim acolo și când jucăm la ora 11 duminica și când suntem la Giurgiu și când suntem la Clinceni pentru a menține această legătură vie între suporteri și echipă. Ce au special suporterii dinamoviști? Fac parte din familia Dinamo și telespectatorii știu și oamenii care mă urmăresc știu. Sunt cumpătat, nu sunt habotnic, dar totuși se tot vorbește că suporterul dinamovist este diferit de ceilalți suporteri. Prin ce? Prin atașament, prin inteligență, mult peste media fanilor celelalte echipe, cu tot respectul, și prin faptul că sunt foarte, foarte implicați. Ei nu așteaptă de la cineva, ei vor să se implice în permanență, vor să vină cu un plus valoare, majoritatea dintre ei, pentru că de multe ori auzim atunci când avem discuții noi cum putem ajuta și s-a văzut în ultimii ani foarte bine că e un fenomen unic. E pe principiu ce poate să facă Dinamo pentru tine, dar ce poți să faci și tu pentru Dinamo. Și oamenii au răspuns pozitiv la această inițiativă. Au fost multe alte echipe care au încercat să primească ceva în plus de la suporte, nu doar susținerea efectivă pe stadion, și Dinamo a adus acest concept în România, mă refer, la alt nivel. Vorbim de 15.000 de oameni care la un moment dat au ales să dea bani neprimind ceva, un beneficiu concret, nu știu, un pahar, o eșarfă, un tricou. Era vorba pur și simplu să dea pentru a susține și atât. Beneficiu, bine, fiind cel pe care îl simțim astăzi, faptul că Dinamo este în viață și prin implicarea suporterilor. Ca antreprenor, care au fost dificultățile pe care le-ați întâmpinat în înființarea acestui post de radio? Și mă refer și la birocrație, mă refer la tot ce înseamnă a pune pe picioare acest business. Ați avut dificultăți? Dificultăți nu la înființare, repet, din ce a pornit, dar ulterior au apărut dificultăți. Pandemia, retrogradarea echipei au adus niște puncte critice și în proiectul nostru. Da, niște puncte absolut. În care aici recunosc dacă putem să mai continuăm sau nu. Efectiv, dacă găsim resursele necesare pentru a aduce proiectul la nivelul următor, pentru că eu cel puțin nu m-am mulțumit niciodată cu puțin. Întotdeauna îmi doresc și mă uit și văd și alții ce fac și încercăm să învățăm de la ei pentru a aduce proiectul la alt nivel. Nu vreau să stagnăm, mie nu-mi place să stagnez, mie nu-mi place să mă mulțumesc cu puțin. Știm că și oamenii, că apropo de dinamoviști, sunt foarte orgolioși și cer mult, ei nu se mulțumesc cu puțin. La un moment dat te împinge piața, pur și simplu, să devii din ce în ce mai bun. Oamenii vor multe, cer calitate și atunci trebuie să te adaptezi. Și uite, o altă problemă, că ai o concurență foarte serioasă. Chiar vreau să... Era următoarea întrebare, adică cum vă diferențiați voi față de alte posturi de radio și marșez și pe faptul că voi fiind doi, înainte de toate sunteți doi oameni care iubiți acest club. Da. Aici cum vă diferențiați? Pentru că una este să vină cineva din afară să facă niște emisiuni sportive despre Dinamo, care hai să spunem că este neutru, și alta este când îl ascultăm pe Cătălin și pe Ionuț, care au și anumite nuanțe sufletești în aceste emisiuni. Uite, aici
poate fi și un dezavantaj, că o persoană te poate considera că ești suporter și atât, părerea ta cât de avizată este. Și eu îi spun, dar vezi, odată suporterul ăsta are 2 facultăți, are și un masterat pe comunicare, urmărește fenomenul ăsta de 20 și ceva de ani, urmărește îndeaproape. Noi, neapărat că suntem în concurență cu alte posturi de radio, suntem în concurență cu site-uri de sport. Aici pot să menționez ProSport, Gazeta, care și ele au, spre exemplu, emisiuni dimineața la aceeași oră la care avem și noi. Concurența noastră nu este doar cu, să zicem, anumite site-uri care sunt dinamoviste, dar suntem în concurență cu site-urile generaliste de sport. Și asta este concurența noastră reală și de aceea noi nu avem voie să ne automulțumim, că știm că iau în spate investiții, au echipe de zeci de jurnaliști, au resurse serioase și nu este ușor să fii în concurență cu trusturi până la urmă. Aici aș puncta exact întrebarea ta. Noi am venit cu inima de dinamoviști în fața oamenilor și asta a contat enorm. Pentru că este altceva când îți prezintă sau când discuți cu unul al tău, unul dintre ai tăi. Am mai venit cu ceva în plus, cu ceva unic, spun eu, la momentul respectiv și care și acum la acest nivel a rămas unic, cu interacțiunea permanentă cu fanii. Pentru că am fost primii care nu doar că am vorbit fanilor, am interacționat în permanență cu ei. Și omul atunci când interacționează devine parte a procesului. El spune, așteaptă să fie contrazis sau să fie confirmat și devine cumva important în cadrul comunității. Dai suporterului acea nevoie de importanță pe care o are. Asta este, vreau să despre feedback-ul pe care îl aveți din partea. E foarte important. La noi asta ne diferențiază față de alte emisiuni. Dacă te uiți pe orice emisiune, vezi sute sau poate chiar mii de comentarii. Dar de ce sunt mii de comentarii? Pentru că noi interacționăm cu ei. Noi de multe ori și de cel mai multe ori noi nu avem nimic pregătit înainte ce discutăm. Intrăm pe live în 2 minute înainte, salut Ionuț, salut Cătălin, hai să dăm drumul la emisiune și începem și vorbim și primim foarte multe întrebări. Omul ne întreabă când e abonamentul, dați-ne informații cu privire la asta și noi răspundem. Și ei apreciază asta pentru că noi nu o facem pentru noi doi, noi facem pentru comunitate și e foarte important pentru că noi suntem partea comunității, noi suntem dinamoviști și suntem partea lor și e foarte important să avem acest feedback continuu. Ei ne întreabă, noi răspundem, ei ne întreabă, noi răspundem. Emisiunile sunt dedicate 100% fotbalului sau aveți participarea activă a voastră ca reporteri și ca antreprenori și la alte sporturi? Adică povestiți despre întreaga familie Dinamo și vorbim despre Vorbim despre, sigur, 80% din content este despre fotbal pentru că este cel care atrage, cel care sportul rege, ca să spun așa. Dar ne putem lăuda cu acest lucru, primii care am promovat handbalul atunci când a revenit în Sara Dinamo. Am fost primul post de radio care a avut o emisiune dedicată handbalului. Și am început să promovăm handbalul foarte mult. Vorbim în general despre tot ce se întâmplă și la clubul sportiv și în sânul familiei Dinamo. Chiar proiectul s-a dezvoltat destul de mult odată cu dezvoltarea echipei de handbal și noi atunci ne-am câștigat un nume pentru că nu eram doar pe fotbal, eram și pe handbal. Atunci am început să dezvoltăm și partea media, partea de fotografii, partea de filme pe care le uploadam pe pagina de Facebook sau pe canalul de YouTube, în special la handbal. Acolo am devenit, pentru că și handbalul a crescut de undeva de jos și noi eram la început. Câte televiziuni erau aproape de echipa de handbal în 2014-2015? Foarte puține, nu erau toate meciurile transmise la TV, se juca sâmbătă sau duminică la ora 11, deci înțelegem acest concept care acum e familiar. Și noi eram parte atunci a comunității, deja a fanilor de handbal și încă suntem. N-am uitat, iubim și echipa de handbal, iubim tot ce ține de Dinamo. Acum, bineînțeles, noi o să putem să vorbim foarte mult de volei pentru că nu urmărim suficient sau nu suntem suficient de bine informat. Momentan, că asta mă gândesc că proiectul vostru, dacă va crește, poate veți avea la un moment dat reporteri care se vor ocupa fiecare de câte un sport. Corect. Pentru că eu, din punctul meu de vedere și din punct de vedere al comunicării cu un club, aș vedea acest lucru, pentru că voi la ora actuală vă puteți intitula fără niciun fel de problemă vocea suporterului dinamovist. Și acum vin cu o altă întrebare. Există oare sau Radio Dinamo 1948 și Cătălin cu Ionuț sunteți liant între suporteri și conducerea clubului? Hai să ne referim strict la fotbal acum. Adică
se poate vorbi despre acest lucru, că există un liant, că voi sunteți acest liant între suporteri? Acum da, cred că putem să spunem, până acum câțiva ani nu, dar încercăm bineînțeles să avem o relație obiectivă conducere. Este foarte periculos, este o linie pe care nu trebuie să traversezi în a fi influențat de oamenii de conducere să nu îți spună ce să transmiți. Noi încercăm evident să luăm informațiile și să le transmitem mai departe către oameni, dar trebuie să avem grijă cum transmitem acel mesaj, pentru că noi ne-am format, cum am spus și Ionuț, pentru că suntem suporteri și nu vrem să fim o portavoce, nu vrem să fim aparat de propagandă. Noi vrem să rămânem obiectivi, de aceea eu nu vreau să socializez, de exemplu, foarte mult cu jucătorii, pentru că nu vreau să fiu influențat. Chiar și cu cei din club și cu cei din conducere, prefer să am o relație un pic mai distantă pentru a nu fi influențat. Și pentru a oferi informații, pentru că voi până la urmă asta faceți. Corect. Mă gândeam și am și vorbit cu colegii mei la începuturile proiectului Collective Business și unul dintre obiectivele mele, a rămas în continuare în picioare, a fost să-i aduc la aceeași masă, unde stați și voi. Am vrut să-l aduc pe liderul galeriei Stelei, liderul galeriei lui Dinamo, liderul galeriei Rapidului, care sunt cele trei forțe bucureștene. Bucureștene, da. Toți trei m-au refuzat. Da. Au zis că niciodată nu o să vină toți trei în același studio și nu înțeleg de ce. Voi ați reușit lucrul ăsta? Nu. Nu am reușit acest lucru pentru că Ultra și au codul lor. Și codul lor, de multe ori, este acela de a nu le spune să nu iasă în apariții publice. Foarte rar ies în apariții, mai ales în apariții media. Foarte puțini lideri de galerie. Ei sunt arhicunoscuți, adică dacă ar fi să o luăm așa. Da, sunt arhicunoscuți. Sunt filmați, sunt monitorizați, toți știm cine este la Rapid, cine este la Steaua. acord. Vorbesc de FCSB, că acum cu scindarea asta nu mă interesează, Corect. e la ei acolo, n-am o problemă. Dar aș fi vrut să văd următorul lucru. Băi, șeful de galerie, liderul unei galerii, este până la urmă, pasiunea e clară, este și o meserie? Nu, cred că nu meserie. Nu, cel puțin la Dinamo nu știu să fie o meserie. În alte părți Nu e o meserie, dar e o muncă foarte complicată. E o muncă foarte grea pe care oamenii o fac din pasiune. Și nu este doar ce vedem în timpul meciului, cele 90 de minute. Nu, clar nu. Organizarea pe care trebuie să o faci dinainte. Uite, un exemplu concret la Mioveni. Toată nebunia creată, liderul de galerie trebuia să știe exact cum să procedeze pentru a lua biletele, să ajungă unde trebuie, să ajungă la brigăzile din peluză, să nu ajungă la cine știe, la ce rivali. E foarte complicat și e și contestat. Dacă nu faci într-o parte, de ce nu faci așa? Ei au, cum a spus și Ionuț, au un cod ultra, dar uite, putem să spunem și noi că avem în echipă sau un colaborator, cineva care este chiar membru al unei brigăzi. Este om de peluză, om de brigadă care merge în deplasări, merge și la meciul echipei naționale și dialogăm la fel de bine cum am dialogat cu președintele clubului. Fiindcă suntem dinamoviști. Deci să înțeleg, Ionuț, că acest proiect al meu o să rămână la stadiu de vis. Să-i aducă... Nu știu, s-ar putea ca să-și schimbe și ei mentalitatea la un moment dat. S-ar putea să renunțe la asta cumva în spatele camerelor de la vederi și să apară și să vorbească. Deocamdată, noi nu am reușit să aducem... Da, cel puțin, uite, apropo la noi, Elias nu știu dacă a apărut vreodată într-o declarație video sau sub orice fel, poate mă înșel, dar eu n-am găsit nicio arhivă, nicio filmare. Nu a apărut niciodată, nu, a evitat. Au un cod al lor și... La Rapid și la Steaua au apărut. Nu, i-am văzut. Deci separat, separat i-am observat și am văzut în 5 interviuri și în emisiuni, cel puțin cel de la FCSB apare. Clar. Elias n-a apărut niciodată. Pe Elias nu ți minte să fie apărut niciodată. Și nu știu dacă va reuși cineva, chiar vreau să văd, cred că va fi un record de audiență pentru că va vorbi pentru prima dată, va purta un dialog cu cineva. Eu am o relație de amiciție foarte bună cu Elias și ne știm de foarte mult timp și nu l-am abordat pentru că mi s-a spus din start de către foarte mulți din jurul lui, nu o să-ți vină. Cum am zis și noi. Deci nu o să-ți vină. Confirmăm. Exact, confirmăm. Dar mi-ar plăcea să văd 3 oameni cu 3 grupări total diferite care aparent sunt rivale, să stea la aceeași masă să vorbească despre acest lucru. Ei cred că oricum în sinea lor se respectă unul pe celălalt pentru că ei, cei 3, înțeleg ce presupune să fii un lider de galerie. Cred că
deși bineînțeles sunt lucruri care îi diferențiază, care îi separă, dar în sinea lor cred că se respectă prin simplu fapt că sunt lideri de galerie și înțeleg bine ce presupun, presiunea la care ești supus tot timpul și pericolul uneori pe care îl presupune. Cum ați comentat voi următoarea idee? Un lider de galerie care are o muncă importantă și care răspunde de foarte mulți oameni, da? Care îl ascultă, acei oameni, poate fi folosit și politic? Foarte greu de spus aici. Pentru că, vezi tu, depinde de la om la om. Unii interacționează cu factorul politic, alții nu. Depinde de cum rezonează el. Poate fi folosit politic la un moment dat. De exemplu, dacă este membru al unui partid, sigur că poate fi folosit. Pentru că dispune de niște mase. Asta dispune de niște mase și măcar știe cum să mobilizeze anumite mase. Lui în primul rând, de imaginea lui creată în rândul suporterilor și atunci sunt anumiți suporteri care îl vor urma automat și în politică, dacă vrei. Eu m-aș gândi altfel, aș folosi altfel liderii de galerii, nu i-aș obliga, dar aș încerca să influențez cât mai mult posibil, să îndemne pe cei pe care îi conducă să iasă la vot. Atât. Da. Deci să iasă la vot, să voteze. Nu știu cum e în alte părți, dar la Dinamo niciodată nu l-am auzit pe Elias să îndemne oamenii către o parte sau către altă parte. E foarte periculos aici. Niciodată. Este și în codul lor, de fapt, să nu se implice în politică. Bine, că sunt anumite chestiuni la care, anumite principii la care ader, unii sunt evident în general mai de dreapta. În galeria lui Dinamo este știut acest lucru, sunt orientați mai mult către dreapta, către naționalism mai ales. Și atunci încerci, da, în zona asta, da, să îndemni oamenii, dar când vine vorba de alegeri, preferă să fie cât se poate de neutri, tocmai pentru a nu fi asociați cu un partid sau cu o anumită mișcare. Eu îmi permit aceste întrebări față de voi pentru că, pe lângă faptul că sunteți doi antreprenori de succes, până la urmă s-a dovedit a fi un succes, sunteți doi suporteri, sunteți înainte de toate și doi jurnaliști, pentru că indiferent dacă n-ați urmat VOFAC-ul, ați devenit fără să vezi niște jurnaliști, pentru că voi aveți întrebările, voi așteptați răspunsuri. Corect. Și de-aia mi-am permis să fac această paranteză, să văd și din punctul vostru de vedere și din punct de vedere al jurnaliștilor, pentru că, repet, noi ne-am adunat 3 dinamoviști la masă și mă bucură foarte mult succesul pe care l-am avut și bucuria pe care ne-a creat această echipă și emulația aceasta. Vreau să povestiți un pic și să povestim și din prisma voastră ca jurnalist. Explicați-mi și mie proiectul acesta DDB, voi cum îl vedeți? Noi am fost, dacă vrei, parte inițiantă și permanentă în programul doar Dinamo București. Ne-am asumat acest lucru. Din momentul înființării nu l-am inițiat noi, dar am fost, cred că din primul moment. Am fost încă de la lansare. Încă dinainte de lansare am fost parte a proiectului și am susținut proiectul în permanență și eu nu o să-l susțin în permanență pentru că din punctul meu de vedere este cel mai de succes proiect din România. Și aș vrea să-mi punctez, ca să știe lumea, pentru că am citit foarte multe lucruri, unele scrise cu răutate, altele probabil cu intenția de a da jos pe cineva. Acest proiect a strâns niște bani, nu puțini. Nu puțini. Peste 3,5 milioane de euro. 3,5 milioane de euro. Deci gândiți-vă că lucrul ăsta foarte puține campanii umanitare poate să strângă bani. Corect. Am spus că este unic. Nu există în România. Cred că doar campania pentru Ateneu a mai avut un asemenea succes. Dați un leu pentru Ateneu. Dați un leu pentru Ateneu. Atât. În rest este dar unic. în sport, aici dacă ne rezumăm la sport. La sport, da. Adică totuși gândiți-vă că este foarte greu de găsit acum un investitor care să vină să spună 3,5 milioane pe masă. Da. E greu. Da. Sau, mă rog, nu știu care ar fi greu. Nu cred că ar fi nimeni dispus să facă lucrul ăsta. Dar ce interesant, DDB a avut o perioadă de boom sau când s-a dezvoltat cu adevărat în perioada pandemiei și ne aducem aminte ce neajunsuri erau atunci, câți oameni au intrat în șomaj tehnic, spre exemplu, nu mai aveau joburi și oamenii dădeau bani. Să știi că eu am un prieten care a renunțat la foarte multe lucruri în șomaj și și-a plătit cei 50 de euro pentru a primi cardul, a renoi cardul. Sunt povești emoționante, sunt pensionari care și-au cedat din pensia lor și pensii mici sau pensii de boală și au cedat o parte pentru Dinamo. A fost, cum să spun, este, dacă s-ar face un documentar, găsești niște povești de viață acolo absolut extraordinare. Da. Și de iubire față de club, pentru că tot acest proiect a fost înființat cu un scop, să salveze Dinamo. Scopul a fost atins. A fost un singur scop, acela de a salva Dinamo,
Eram cu Bine, n-a început proiectul inițial, timp de un an și ceva, n-a avut acest scop, dar a devenit scopul de a salva A devenit Dinamo. scopul, Și da. a avut mai mulți ani acest scop, din păcate. Da. Și atunci vă întreb, acest proiect, unic și cum ați povestit și voi, are totuși niște oameni capabili să îl gestioneze? Pentru că am auzit de faptul că s-ar fi luat bani. Am citit despre lucrul ăsta, deci nu este o certitudine, nu este părerea mea, este doar un lucru pe care l-am citit în presă. Că a fost devalizat, că au ajuns la lideri de galerie, că banii nu au ajuns la jucători. A existat și o ceartă internă vis-a-vis de acest lucru. Care e adevărul până la urmă? Sau care este percepția voastră? Zumim puțin ceea ce au auzit și cei de la ANAF și au trimis direcția antifraudă, control de 6 luni de zile, nu au găsit nimic în neregulă. Super. Deci în momentul în Da, care pe îți partea vine asta, antifrauda de la ANAF, Da. îți controlează act cu act, de la Corect. înființare, timp de 6 luni de zile și nu-ți găsește nimic ilegal, Înseamnă clar că Da, este- banii a fost un control în paralel. Aici trebuie să spunem control al clubului Dinamo și control în DDB. Să vadă exact dacă banii care s-au strâns au ajuns în clubul Dinamo și cred că acum un an de zile s-a încheiat acest control și într-adevăr nu s-a întâmplat nimic. De aceea noi suntem împăcați cu gândul că banii pe care i-am dat chiar au ajuns în clubul Dinamo și asta este cel mai Bun, important. și asta se vede acum în performanța pe care a făcut-o Dinamo și în vede- faptul că se vede, Și că avem Dinamo în viață, până la vede urmă prin asta faptul că avem Dinamo în atestă. viață. Atestă faptul că avem Dinamo în viață, pentru că cele 3,5 milioane de euro au fost de fapt serul care a ținut Dinamo la aparate. da. Bineînțeles, acum aici e un moment foarte important și pentru DDB, că nu ți-a spus scopul a fost de a salva Dinamo, dar în momentul în care scopul a fost îndeplinit, ce urmează? Cum te reorganizezi? Care îți va fi următoarea misiune? Că și când faci o afacere și când ai un plan de marketing, primul lucru care este? Misiunea. Da. Încep cu misiunea. Misiunea, da. Care este misiunea? Că de acolo derivă scop, obiective, faci... Viziunea și așa mai departe și... Dar pornești de la misiune, asta e primul, când am învățat și la facultate și am făcut și proiecte, care? Misiunea. Acum noi nu știm care este misiunea, sincer. Și noi ca membri cotizanți, că până la urmă asta suntem, dar cred că trebuie să ne punem cu toții la masă și să găsim acea misiune. Încotro Dinamo, încotro DDB de fapt. De ce există aceste fracțiuni între suporterul Dinamo? Că sunt... și aici iarăși un lucru pe care îl știm. Există fracțiuni între ei. De ce suporterii nu sunt toți o masă? De ce nu există o singură religie? Deși cu toții iubim pe Dumnezeu. Pentru că fiecare vede dragostea la un moment dat diferit. Și pentru că fiecare își pune pasiunea în mod diferit. Și pentru că fiecare interpretează diferit. De aceea sunt mai multe fracțiuni. Vorbim despre o comunitate foarte mare de oameni în care automat vor fi și direcții secundare, da? Nu există creștinismul ca și religie mare, dar există multe grupări în creștinism. Da? Asta nu înseamnă că nu iubesc același Dumnezeu, că nu au aceeași credință. La fel și acele fracțiuni, dacă vrei, iubesc la fel de mult Dinamo și le respectăm la fel de mult și le apreciem la fel de mult, pentru că, dar văd lucrurile diferit. Cât de greu este să aduceți în emisiune oameni care nu... Aduceți și oameni care poate să-și dea cu părerea despre Dinamo, care să nu fie implicați în fenomen? Sau emisiunile voastre le faceți doar cu invitați din cadrul clubului? Nu, avem și suporteri care vin, suporteri, de fapt toți suntem suporteri, dar avem și suporteri care oferă un punct de vedere. Menționam de cel care este membru în peluză, într-o brigadă. El a jucat fotbal, joacă acum la nivel amator, dar este până la urmă doar suporter și vorbește din perspectiva suporterului și de multe ori oamenii apreciază pentru că omul de fotbal sau conducătorul care încearcă să se schiveze sau uneori se gândește ce trebuie să spună, cum trebuie să spună și suporterul în general vorbește liber și vorbește din suflet. Și oamenii apreciază de mai mult autenticitatea, dar bineînțeles că informația reală sau informația pertinentă de multe ori oferă cel din club. Oferă conducătorul, oferă președintele, oferă directorul sportiv, oferă antrenorul, dar din suflet vorbește în general suporterul. Ce părere aveți despre noua conducere lui Dinamo? Voi ca și suporteri și jurnaliști. So far so good, cum ar spune chinezii. Adică... Până acum, ceea ce au spus că fac, au făcut. Punctual. Au spus că vor asigura continuitatea echipei până la aprobarea planului.
au făcut acest lucru, au spus că vor asigura liniștea echipei, au plătit salariile, s-a întâmplat acest lucru, au spus că Dinamo va lua licența, s-a întâmplat, s-a luat licența, până acum punctual nu avem nimic, cel puțin eu nu am nimic de reproșat. Ceea ce au spus că fac, au făcut punct cu punct. Cred că concluzii așa momentan putem să tragem. Da, nu avem nimic de reproșat. Pare un proiect nou, pare un proiect diferit față de tot ce am văzut apropo de unicitate în fotbalul românesc, să fie oameni care să aducă oameni de afaceri, dar să nu fie un singur om de afaceri. Că noi suntem obișnuiți în fotbalul românesc cum? Clubul Craiova al lui, CFR al lui. Aici să nu fie clubul unei singure persoane, să fie un grup de investitori. Și chiar discutam cu Eugen Voicu și puncta, ne-a venit să investim. Foarte interesant. Atenție, nu băgăm bani, noi investim. E altă viziune. Mie mi se pare una modernă. Modernă. Mie se pare interesant, dar vreau să văd cum evoluează, pentru că acum este un moment cheie, revenirea în prima ligă, planul de reorganizare care a ajuns într-un punct iminent de a fi aprobat și să fie tăiate multe datorii, să vedem exact acum care este faza următoare. Că a spus Ionuț, prima fază îndeplinit, obiectivele îndeplinite, licența, salariile și chiar promovarea. Da. Promovarea a fost o consecință a lucrurilor bune făcute în aceste luni. Eu sunt de părere că cei care sunt acum la Dinamo ar trebui sunt convins că se vor ține de plan, pentru că suporterul dinamovist de-a lungul timpului a fost foarte mințit. Și suporterul dinamovist acum nu mai poate fi mințit, sub nicio formă, mai ales când a arătat, pentru că sunt 100% convins că dacă, Doamne ferește, s-ar întâmpla să fie vreo necaz cu actuala conducere, eu sunt convins că DDB-ul ar fi în stare să mai strângă 3,5 milioane. Absolut. Absolut, și eu cred acest lucru și mai este un aspect. Nu mai poate fi mințit pentru că acum suporterul, prin intermediul programului Doar Dinamo București, este partea acționariatului. Atunci când se iau decizii majore care țin de viitorul clubului și cu implicații majore, suporterul este automat informat pentru că primește informația ca orice alt acționar. Da, și apropo că ai întrebat mai devreme ce îl diferă pe suporterul dinamovist, este foarte bine informat și urmărește îndeaproape și are o memorie foarte bună. Mi-am dat seama în momentul în care a fost Cristi Borcea la meci și a vorbit, a strânit o reacție de ură, viscerală. Mi-am dat seama, wow, ce reacție, pentru că oamenii nu au uitat ce au făcut Cristi Borcea, ce au făcut ceilalți acționari. Și suporterii vor fi foarte atenți la cei care vor veni. Noi vom fi, cred că, un câine de pază al clubului, pentru că nu vrem să mai trecem prin ce am trecut. Dacă vrei, acesta este o misiune a DDB-ului în continuare. Va fi câinele de pază, ținând cont de faptul că este acționar, care are acces la tot ceea ce se întâmplă în club, cum are orice acționar, acces. Adică președintele DDB-ului poate să ceară actele contabile, poate să vadă ce se întâmplă. În momentul în care clubul va ieși din insolvență, va deveni membru al Consiliului de Administrație. Deci va avea acces la tot ce ține de contabilitate. Și acum, prin administratorul judiciar, Vlad Iacob, are dreptul să fie informat ca orice alt acționar. Dar aici un amendament trebuie să fie, aici a suferit puțin de DB și aici trebuie lucrat comunicarea asta între ce se întâmplă la conducere în club, la nivelul conducerii de DB și către oameni. Oamenii să fie mai bine informați. Dacă se va întâmpla acest lucru, toată lumea va avea de câștigat. Și părerea mea ar fi că la ceea ce faceți voi cu Radio Dinamo 1948, da? Să ajungeți la nivelul în care toate aceste informații și toate aceste comunicări să ajungă la suporteri și suporterul dinamovist să aibă în cap, începe ziua, dăm drumul la radio să vedem ce se întâmplă, să aflu știrile despre Dinamo. Asta se întâmplă, dar uneori trebuie să vină și direct de la sursă, că noi am mai discutat la un moment dat cu o informație, noi putem să o dăm și o primim și o dăm, dar spunem, da, dar ar fi mai bine să vină de acolo, ar fi mai bine ca DDB-ul să dea un anumit comunicat, nu să vină prin intermediul nostru, chiar dacă spui da, uite, tu ești mai în câștig, da, dar lasă să fie și câștigului sau clubul să dea un anumit comunicat direct. Întrebai de dificultăți. Cea mai mare dificultate a fost să găsim echilibru între partea de presă și partea de suporte. Pentru că de multe ori noi primim informații care ar dăuna imaginii clubului și atunci nu le dăm. Noi protejăm clubul mai mult decât o protejează cei din club. Sunt informații care ar dăuna imaginii clubului și le spunem, asta nu trebuie să apară în presă. Aveți grijă, asta nu trebuie să apară în presă.
Și s-a întâmplat o să apară în presă, deși voi ați pus s-a aceste întâmplat, frâne s-a și... întâmplat de multe ori. De multe ori. Cel puțin noi măcar îi avertizăm, vedeți că s-a aflat, în câteva ore va apărea undeva în presă. Ne dăm seama și de informații, deja prin experiența dobândită ne dăm seama când ceva apare sau ceva nu va apărea și atunci îi spunem, vedeți că în următoarele ore și cam negreșit apare Pe mine mă miră foarte tare cum apar informațiile despre bani, când se cumpără un jucător, cât costă cumpără. Cine dă aceste informații? E cineva din interior care totuși răsuflă cu Sunt ceva. mai multe căi, pentru că un jucător are prieteni cu care vorbește. Sau are impresar și Sau are impresarul impresar care are interesul să dea în presă direct, astfel am văzut încât să direct asta, că creeze... impresarul în general se discută. Impresarul poate să transmită informația. Înainte mai erau și din club care spuneau, pentru că erau interese antagonice, tocmai de aceea Dinamo a retrogradat, pentru că ani de zile au existat mai multe grupări în birourile de la Dinamo și erau grupări antagonice și se foloseau de presă, dând informații presă. Dar care a fost scopul? Aia întreb că nu, dacă toți tragem la aceea sau tindem să tragem la aceeași căruță, de ce trebuie să ne faultăm între noi? Acum poate folosim la trecut, că asta se întâmplă. Acum nu se mai întâmplă la fel. Chiar am observat în ultima campanie de transferuri, oficial știam de jucători și chiar când ne-a anunțat clubul, nu mai răsuflau atât de ușor informațiile, pentru că trăgeam la aceeași căruță, nu toți. Nu toți au tras și au fost jucători care nu au tras la aceeași. Care era interesul lor atunci? Asta stau și mă întreb. Exact ceea ce ne macină foarte tare, nevoia de importanță. Că zici, bă, sau fac ceva răzbunare pentru față bani. de cineva Sau din club, față de un răzbunare față de antrenor, cineva. să facă Exact. rău. Vreau să indirect arate că clubului. sunt mai buni decât colegul lui. Și atunci se faultau unii pe alții. Și de aceea trebuia curățat vestiarul și poate retrogradarea de fapt nu poate, sigur a făcut un lucru foarte bun pentru că a ajutat să curețe clubul și pornind de acolo. Asta fac, eu intru cât de des pot în direct la prietenul meu Vasile Liber de la Sport Total FM, la Bârfe și Sport cu Sile Liber și el știind că sunt dinamovist m-a întrebat, dom'le, ești mulțumit? Ești mulțumit? Și i-am zis, da, sunt foarte mulțumit că Dinamo a retrogradat. Pentru faptul că, una la mână, a creat o masă unită de suporteri, lucru pe care eu n-aș fi crezut chestia asta. N-am crezut în viața mea că se va întâmpla acest lucru. Adică, și doi la mână a creat o apropiere foarte mare între oameni din club, jucători. Așa este. Și, Așa este. Adică, mie mi se pare totuși la Dinamo o unicitate, faptul cum se pune problema asta. S-a mai întâmplat ceva, s-a creat o purificare a clubului, la toate nivelurile. La nivel de birouri, la nivel de organizație. S-a purificat tot pentru că în momentul în care ai ajuns foarte jos, era lupta pentru supraviețuire. Atunci nu mai existau interese mici, interese meschine. Nu mai aveai nimic meschin. Puneai totul pentru ca să trăiască acest club. Și acest lucru nu l-am făcut doar noi suporterii, l-au făcut și cei din conducerea clubului și așa mai departe. Chiar un caz de studiat aici, pentru că în 29 mai 2022 clubul l-a retrogradat și toți vorbeau că va fi dărâmat stadionul, că suporterii gata vor părăsi echipa, clubul va intra în faliment și la un an distanță să ai 25.000 de spectatori pe arena națională și nu era atmosfera aia negativă. Nu. A fost cu totul și cu totul altceva, pentru că la acel meci cu Cluj simțeai energia negativă în aer, simțeai că oricând se poate întâmpla ceva rău. Da. E un caz de studiat aici. Cum au ajuns în Liga a doua 5.000 de suporteri în deplasare când Dinamo în Liga 1 avea 1.000 de spectatori la meciurile de acasă. E un caz de studiat aici. Ați fi de acord dacă v-aș face o propunere pentru o perioadă, hai să spunem, mai îndelugată de timp, să facem împreună o colaborare și să facem un documentar filmat și povestit despre cum a evoluat DDB-ul și despre exact ce ai spus tu, poveștile acelea de viață de oameni care și-au dat ultimul bănuț, pentru că acest lucru va trebui să rămână. Clar. Ar trebui să facem un documentar foarte lung, pentru că, uite, când a spus de oameni care au dat ultimul bănuț, mi-am adus aminte de doamna de pensionară care a trimis un detergent de rufe la Săptica. Da. Sau de domnul raportarul care și-a prelungit cardul până în 2050. Deși are o vârstă. Deci are o vârstă și știe că nu va trăi până atunci. Pentru că acest lucru este foarte important pentru generațiile tinere. Și să transmită mai departe. Da, spunea Cătălin de pandemie, îți vine să crezi că au venit oameni din Spania, din Anglia, ca să vadă echipa 3 minute, pentru că nu puteau intra pe stadion și am făcut o chemare să-i primim pe băieți în pandemie la intrarea în stadion, să-i aplaudăm
Și au venit oameni din Anglia, din Spania pentru 3 minute. Și știm cum se circula atunci, cât de greu Da, era. era foarte, da. Și au venit Minunat. acasă să fac, cum spuneam, o plimbare pe Barbu Văcărescu. Deci au venit de acolo, au cheltuit 1000 de euro pe drum, pe Cunosc transport. momentul vină- când și-au aplaudat autocarul. Da. Printre Și ei erau erau oameni suporteri din veniți de Anglia. la mii de kilometri, veniți doar pentru acel moment. Au venit să facă o plimbare pe Barbu Văcărescu, să vadă autocarul echipei, nici măcar jucătorii, și apoi au plecat înapoi. Mie mi se pare absolut fabulos. Într-adevăr, chiar aveam o discuție cu actorul Alex Conovaru că se face un film despre celebra coregrafie, prima oră gratis, coregrafia doar Dinamo București la meciul FCSB. Inteligența suporterului de Vest clar nu poate să conteste nimeni. Și spuneam, ar trebui făcută și o continuare la un moment dat, chiar sub formă de documentar, ce s-a întâmplat, cum a evoluat de la o coregrafie și ce a devenit DDB-ul, că atunci a fost o farsă. Eu vă pot promite că în maximum 3 săptămâni vă dau ca un scenariu să-l discutăm împreună și eu chiar aș face acest documentar, pentru că acest film, chiar film, ar trebui să ruleze, să-l învețe toți cei care se apropie și ăștia mici, copilașii care nu știu. Da? Da. Adică așa cum mă ducea pe mine tata la 5 ani, eu am devenit dinamovist de la 4 ani la un meci de hockey, să știți, la Dinamo Steaua pe Când aveam secție de Când hockey. aveam secție secție de hockey și tata m-a dus la meci de hockey, țin minte ca acum, cu Miercurea Ciuc, și am bătut cu 6-4 și tata mi-a zis: asta e cea mai bună echipă pe care o vezi. Evident, patinoarul plin, steaguri, nu erau fulare, erau steaguri atunci, așa mai departe. Și aș face lucrul ăsta pentru că eu, de exemplu, dacă mă ajută Dumnezeu și o să am la anul un copil, să spunem, da? Va trebui să-i arăt filmul ăsta, să-l vadă, să înțeleagă. Aici pentru mine devine fascinant când văd copii de 4 ani, de 5 ani, de 6 ani, chiar și mai mari. Dau seama, ei nu prind acum performanță. Oare cum reușesc ei să se atașeze? De fapt, anii trecuți a fost foarte problematic. Cum reușeau să se atașeze de o echipă? Aici mi-ai ridicat-o la fileu. Continuați și îți spune întrebarea, din punctul vostru de vedere. Dinamo oare este într-o scădere a suporterilor? Da, absolut. Absolut. Orice rezultat negativ, îndelungat, și la noi am avut 4 ani de cădere. Nu, Ionuț, avem mai mulți ani. Nu, 7 ani de cădere. Gândește-te, dar gândește-te tu, generația ta și generația ta, obișnuiți cu titluri, cu trofee, cu performanță europeană, căderea, dacă vrei, din 2007, tot de la cel meci cu din Lazio. 2007, Lazio. doar că acum căderea a fost foarte accentuată. Păi da, dar au început, sunt oameni care s-au detașat treptat, bineînțeles, din ce în ce mai mulți, n-au mai avut cum să transmită generațiilor următoare, dar, pe de altă parte, cei care au rămas sunt foarte atașați. Îți dai seama că sunt acei suporteri care chiar aderă fie vreme bună, fie vreme rea. Iubesc echipa și în momentele grele. Eu că am mai avut un moment frumos în care am văzut iarăși o emulație în rândul gailor Dinamo, dacă mai ții minte perioada lui Cornel Dinu cu 99-2000. Bine, când am luat primul titlu după o perioadă lungă. Da. Cu o echipă frumoasă, cu o echipă solidă. Da. Am pierdut în primul an în detrimentul Rapidului, parcă nu? Da, Și după care am ieșit campioni la FC campion. Național. Vreau să spun un singur lucru. Atunci, în cele două campionate, nu a fost absolut niciun meci în care să nu mă duc. Și mi-organizam, jucăm sâmbătă sau duminică la Bissa. Plecam de vineri sau de joi. Făceam și turismul necesar și așa mai departe. Atunci am văzut într-adevăr că Dinamo totuși este iubită și în țară. Nu este chiar atât de hulită. Și uite, așa se întâmplă și acum, foarte interesant. Sunt mulți suporteri care îmbină și plecarea și hai să vizităm și locul ăla, să vizităm prietenii din Sibiu, din Cluj. Cel puțin noi cam așa facem. Până acum câțiva ani noi nu prea făceam deplasări. Dar a devenit conceptul de deplasare și de a te întâlni cu oameni de acolo și de a socializa și un pic de turism. Mai este un lucru. DDB-ul a reușit să facă un lucru extraordinar, comunități locale foarte puternice, pentru că s-au cunoscut membrii DDB din aceeași comunitate. S-au întâlnit, s-au văzut față în față. Unii și-au făcut sediu, cei din Ialomița au un sediu absolut fabulos, făcut de ei, plătit de ei.
în Ială. Da. Și mi se părea că zona asta de sud al țării nu ne iubește deloc. Și noi aveam aceeași impresie. Adică eu zic, bă, dinamoviștii sunt puțin dincolo de după Brașov și acolo mai... Și nu departe, că în Timișoara e mare problemă. Nu ne iubesc deloc. Nu, Dar acolo. avem membri de TB și în Timișoara. Avem câțiva. Avem, dar proporția oricum. Proporția, da. Dacă vorbim de Cluj, de Oradea, acolo sunt foarte mulți dinamoviști. S-au făcut comunități în Constanța, avem o grupare foarte puternică și oameni care vin la ultimul meci au venit cu 2 autocare. Și de asta când te duci într-o deplasare, spre exemplu, vom merge la Constanța, nu vom merge doar la meci, vom merge să vizităm și comunitatea, știu cum e, să da, socializăm cu ei. Eu n-am prins de DB, că nu exista atunci, dar am văzut lucrul ăsta. Adică S-au făcut comunități extraordinare. Și de asta ai puternice 5.000 de și suporteri la Sibiu într-o deplasare la ora 11, sâmbătă 5 martie. De aceea la Iași ai avut 2000 de dinamoviști. E ceva senzațional creată rândul Mă uit la fanilor. voi și vă admir fantastic. Eu n-aș fi fost bun să fac în viața vieților mele vreo emisiune de sport, prin prisma faptului că sunt dinamoviști și probabil că am avut o propunere la un moment dat și am refuzat pentru că eu n-aș fi putut niciodată să stau să mă abțin, de exemplu, dacă l-aș avea în față pe Becali la un interviu. Da. N-aș putea, adică nu ca așa ceva cu personajul Becali, dar n-ai cum să... Bine, pentru noi e ușor, că interacționăm doar cu dinamoviști. Sigur, unii contestați, unii mai puțin contestați. Da, nici noi nu i-am apreciat pe toți. Nici noi nu i-am apreciat pe toți, dar am încercat să Dar, fim de cât exemplu, mai dacă echilibrați. voi ați merge la un meci în care am jucat noi cu o rivală, da? Și ați fi dispuși să luați interviu, hai să spunem lui Adrian Mutu, de exemplu. Vi s-ar permite lucrul ăsta? Că vă legitimați ca fiind de la Radio Dinamo 1948, clar, 100%. Radio Dinamo 1948, cu toată modestia, a devenit un brand foarte cunoscut. Da, vreau să-mi vorbești nu cu modestie, pentru că ați muncit atâta timp. Radio Dinamo să-mi povestiți de lucrul ăsta. 1948, cum să spun, eu mi-am dat seama de puterea a ceea ce înseamnă brandul ăsta încă înainte de plecarea lui Negoiță. În momentul în care scriam ceva și nu eram în relații bune cu conducerea de atunci, pentru că făceau multe lucruri cu care noi suporterii nu eram de acord. Și îmi spuneau cei din club că, băi, e durere aici, când primul lucru pe care îl fac ăștia când ajung la birou, citesc sau ascultă emisiune sau citesc ce se scrie pe Radio Dinamo. Senzație. Da, și asta se întâmplă de ani de zile, vorbim Foarte de undeva bine. din 2018, cam atunci a început, 2017-2018. Pentru că voi fiind independenți, nu poate să vină absolut nimeni din conducerea Dinamo să spun, băi, gata, de azi nu mai emiteți. Sau de astăzi nu mai apăreți, nu mai dați nicio știre. Apoi s-a mai întâmplat un lucru, faptul că au început să ne citeze toată presa centrală. Având exclusivități, a început toată presa centrală să ne privească. Super faină asta. Deci am avut... Atunci îți dai seama că ai legitimitate și în rândul presei, spre exemplu, pentru că nu, dacă ajungi să fii citat, că ai o informație, că ai dat o informație verificată, până la urmă, că și ei trebuie să verifice, să-și dea seama că ce citează de la tine este corect și dacă tu dai informații corecte, vei fi citat în continuare. Ne s-au dat emisiunile, pur și simplu au fost emisiuni întregi, puse pe GSP, puse pe... sau părți din emisiuni, pe Dar ați avut jurnaliști, hai să spunem jurnaliști de prestigiu de la noi, care să vă caute, să vă se consulte cu voi sau să vă cheme. Doamne, prietenul Ovidiu, vreau să vorbesc astăzi despre Dinamo București. În permanență. Ce a fost pentru noi un moment la fel foarte important de câteva luni de când ni s-a propus și am acceptat să avem o emisiune dedicată clubului Dinamo la un site generalist, la Play Sport, să avem o emisiune joi seara despre Dinamo. Super. Bine, am fost și la Realitatea Sportivă înainte. Exact, am avut o emisiune Ultras Dinamo la Realitatea Sportivă. Deci, am fost căutați în general de către cei din presă, mai ales că au început să ne și cunoască, ne și respectăm unii pe alții și nu a fost niciun fel de problemă. Pur și simplu ne-au tratat ca pe niște colegi de-ai lor. Ceea ce e firesc până la că noi n-am atacat. Aici suporterii au în general tendința să atace presa, chiar și presa centrală, și noi întotdeauna am încercat să fim atenți, pentru că noi știm ce meserie fac, noi știm ce presupune munca de jurnalist și atunci noi trebuie să fim colegi până la urmă cu ei. Noi suntem colegi cu ei, apreciem munca lor și la rândul lor și ei apreciază ce facem noi. Mai ales dacă avem informații, putem să împărțim între noi, discutăm. După 10 ani de Radio Dinamo, bucuria mare a fost că în momentul în care s-a schimbat conducerea, faptul că toți, de la venirea lui Zăbăleanu, toți
prima oară când au vrut să vorbească, au vorbit prin intermediul Radio Dinamo Suflării Dinamo. Spre exemplu, Andrei Nicolescu, prima intervenție, prima apariție live a fost la noi. A fost în acea emisiune pe care o menționam. A apărut pentru prima dată să discute timp de o oră cu suporterii, ca așa spunând, nu discută cu mine, discută cu suporterii și asta le spunem tot Și timpul. este o emisiune interactivă în care ei pun întrebări în permanență, nu? Deci suporterii. Da, bineînțeles, eu prefer să preiau dinainte, dar mai și citesc dacă îmi vine o idee sau e ceva care nu îmi vine pe moment. Dar ei știu că discută cu suporterii, cu cei care urmăresc. Deci prin voi mesajul se transmite către masă. Absolut. Absolut, Absolut. da. Pentru ei este făcută, pentru masa de suporteri dinamoviști. Și un alt moment foarte important, uite să nu uităm, faptul că noi am fost cei care la un moment dat transmiteam meciuri amicale ale echipei de fotbal și meciurile echipei secunde pe canalul de YouTube, pe pagina de Facebook și oamenii puteau să vadă meciuri live pe care altfel n-aveau posibilitatea să le vadă. Da. Și noi doar le ceream acordul celor din club. Venim cu o cameră, avem laptopul, avem microfon să comenteze Ionuț, vrem să transmitem meciul, nu cerem nimic, doar vrem să oferim pentru suporteri. Sunteți de acord? Și clubul, trebuie să recunoaștem, a avut mereu disponibilitate, deschidere. Da, băieți, vă ajutăm cu ce e nevoie. Clubul ne-a tratat de multe ori ca pe niște parteneri de imagine. Chiar dacă noi n-am cerut nimic în schimbul acelui parteneriat, exact ca partener de imagine. Și totuși voi de unde vă atrageți sursa de finanțare? Că e important, că voluntariatul, pasiunea, nebunia, dragostea, flacăra pentru Dinamo există, 100%, da? Dar și voi la rândul vostru trebuie să mergeți acasă cu... Avem prin ceea ce facem, am încercat să diversificăm, să nu avem o singură sursă de venit, că atunci era periculos. Asta a fost periculos, spre exemplu, în pandemie, că dacă nu aveai ce să mai postezi pe site, de unde îți mai veneau surse? Un site care să producă, un canal de YouTube care să producă, să ai parteneriate cu... Avem propriile parteneriate comerciale. Parteneriate comerciale. Da. Noi ne bazăm în special pe reclamă, publicitate, pe membership din partea unor dinamoviști care vor să ne ajute. Că și comunitatea, asta a fost un pas important, comunitatea să participe efectiv la proiect pentru a dezvolta proiectul. Urmărești zi de zi Radio Dinamo, cum îți faci un abonament la un Netflix, la un HBO, plătești o sumă lunară, dar noi nu te obligăm să plătești. Dacă vrei să susții, uite, ai această Au fost posibilitate. mulți dinamoviști care au dorit să ne ajute, plus parteneriate comerciale care... Parteneriate comerciale. Dar oare mă întreb altceva, iau invers. Dacă cumva acum v-ați gândit să puneți un abonament, nu modic să spunem, crezi că nu n-ar fi oameni interesați? Nu Ar am fi vrea prea să facem puțin. asta. Eu nu aș vrea să fac asta. Ar fi prea puțini și le-am limitat accesul și nu vrem, ne descurcăm și altfel. Nu este nevoie să facem un sistem pay-per-view. În niciun caz, pentru că am vrut să oferim întotdeauna suflării dinamoviste accesul nelimitat la informație și atunci preferăm să căutăm parteneriate comerciale pentru că avem niște cifre, spun eu, pentru un proiect online, cifre absolut fantastice. Cătălin e cu cifrele, dar site-ul cât are unici, are... Aici se vede clar o creștere importantă, dar sunt peste 200.000 care lună de lună citesc site-ul nostru, 200.000 de dinamoviști unici, pentru că vorbim de o nișă, nu vorbim de un site generalist. Da. În perioada asta chiar sunt șocat. 40-50 de mii de suporte, de cititori unici pe site. Mă uitam comparativ, suntem la nivel cu Eurosport, care este un site generalist de sport și noi avem nișă. Cifrele le avem foarte bune. Știu, l-am avut invitat și mi-a vorbit despre site-ul de la Eurosport pe Ion Alexandru. Giovanni. Pe Giovanni. Da, care mi-a povestit și despre școala lui de dicție. N-am putut să intru în dinamovism cu el, pentru că el e dinamovist în continuare, clar. I-am spus doar că mai am legitimația cu numărul 7 când s-a format pe CH-ul. Da, am văzut tot așa la un jurnalist, mai dau numele că a postat el, Andrei Preotu, la fel, se bucura că are acea legitimație. Deci sunt și în presă foarte mulți dinamoviști. Și unii asumați. Voi? Sunt asumați. Sunt. Mie mi se pare totuși că Dinamo n-a avut parte de o presă corectă de-a lungul timpului. De aceea am și înființat Radio Dinamo, că de aici am plecat, nu? De la informarea corectă. Pentru că existau tendințe în presă și am simțit nevoia să informăm. Dar vezi, când ai un trus și ți se și induce cum ar trebui să scrii, ce ar trebui să scrii, atunci
Ce ești prima dată? Ești jurnalist sau ești dinamovist? Noi ne-am asumat că suntem înainte de toate dinamoviști, înainte de a fi oameni de comunicare. Suntem dinamoviști în primul Și rând. am mai făcut un lucru. Întotdeauna am subordonat interesul nostru personal interesului lui Dinamo. Aveam informații pe care dacă le-am fi dat, ar fi făcut rău clubului, din toate punctele de vedere, dar nouă ne-ar fi făcut foarte bine financiar. Niciodată acele informații n-au apărut din partea Da, pentru că noastră. ați gândit clar cu sufletul. Și asta am făcut de ani de zile. Au fost perioade de frustrare, pentru că era frustrant tu să ții o informație și să vezi că apare în altă parte și au exclusivitate pe o informație pe care au fost foarte multe perioade de frustrare, pentru că noi încercam să securizăm informația, să rămână doar la nivel de club. Au fost informații referitoare la transferuri pe care noi le știam dinainte și am spus nu, sperăm să nu se afle, nu trebuie să se afle ca pentru a nu se crea o concurență. Și mai e un lucru, la un moment dat dacă afli o informație, ți se spune sau tu știi, nu o da, tu dacă o dai, în momentul ăla tu ți-ai anulat accesul la acel om și l-ai pierdut. Pentru ce? Pentru vorba de știri? credibilitate. Credibilitate. Da. Și coloana vertebrală până la urmă și deontologie. Deontologie, până la urmă, am Deontologie. învățat-o și noi din mers. Noi n-am făcut școală de jurnalism, am făcut cu totul altceva, Ionuț la bază contabil, eu am făcut inginerie și apoi am făcut marketing, deci lucruri, dar înțelegi fenomenul, că nu este atât de complicat și sunt lucruri de bun simț înainte de toate. Care este următorul pas pe care vreți să-l faceți în a dezvolta radioul vostru? Sunteți doar voi doi acum? Doar voi doi vă ocupați? Asociați care, care ne ocupăm zi de zi de asta, dar noi doi suntem. Adică mai aveți colaboratori? Da, avem foarte mulți colaboratori. Avem foarte mulți colaboratori și în emisiuni și în articole. Sunt oameni care sunt alături de noi de mult timp. Chiar mă gândeam, avem pe Alexandra care face fotografii la fiecare meci și Din colaborează cu noi. 2015 avem Din 2015. unii care au alături venit de noi. mai târziu. Adică să înțeleg dacă vreau să scriu un articol pe site la voi, nu ar fi niciun fel de problemă. Absolut, întotdeauna am oferit aici libertate, că eu mă ocup de, adică este, să zicem, copilașul meu site-ul și este locul în care am spus întotdeauna suporterii pot să scrie. Eu nu interzic nimănui. Da, avem și printre noi care au făcut jurnalism. George a făcut jurnalism. Romeo N, care a lucrat și la Eurosport, a făcut jurnalism. Acum termină jurnalism. Și ne-a spus, eu nu pot să-ți ofer, eu ți ofer o platformă unde tu poți să scrii, dar la un moment dat dacă cineva îmi va cere o referință sau aș putea să te propun, te voi propune. Și am putut să fac asta pentru unii sau alții. Să fie să-și treacă acolo un CV Radio Dinamo, să-ți dau acreditare la meci dacă vrei să mergi și când se va ivi oportunitatea să poți să mergi. Acreditările pe care voi le emiteți sau pe care, acreditările de presă mă gândesc, nu? Legitimație. Legitimație de presă. Doar la Dinamo puteți să intrați sau se poate intra și pe alte stadioane? Noi la meciuri din deplasare când joacă Dinamo niciodată n-am fost refuzați. Absolut niciodată. Și în general nu ni s-au cerut explicații. Pentru alte publicații se cere. Pentru noi niciodată. Radio Dinamo întotdeauna E a fost. suficient să inserezi linkul cu pagina de Facebook, cu site-ul, să vadă exact că avem 80.000 de urmăritori pe pagină, avem un site. Nu, eu vorbesc din punct de vedere al jurnalismului. Dar noi nu ne-am pus problema, spre exemplu, adică noi ne rezumăm doar la asta. Să mergem la un meci în care nu joacă Dinamo, de exemplu. Dacă joacă Rapid cu FCSB, pe noi nu ne interesează. Evident. Nu ne interesează. Bun, okay. Nu, dar să zicem un meci al național, de exemplu. Da, la meciurile naționale putem să cerem și nu vom fi refuzați. Dar nu am făcut asta. Dacă am vrut să mergem, am preferat să mergem. Poate dacă vom ajunge să avem dinamoviști la național, cu siguranță vom cere și cu siguranță vom merge, să îi urmărim îndeaproape. Da, avem recunoașterea oricărui organism de presă. Recunoașterea oricărui organism de presă. Nu am avut niciun fel de problemă, nu am fost considerați niciodată, sau cel puțin în ultimul timp. Bun, aici evident am evoluat. Am evoluat, da. Nu suntem aceiași de acum 5-6 ani. Corect, dar acum nu avem niciun fel de problemă, suntem considerați, avem aceeași recunoaștere pe care o au cei de la ProSport, de la GSP, de la Digi, de la site-urile mari. Nu uite, cu GSP și cu ProSport, să zicem, suntem în concurență la prima ora dimineții, la ora 9, și noi deschidem live-ul și ei deschid live-ul. Matinalul, da, a devenit... Și de asta concurența noastră nu e cu alți dinamoviști, e cu site-uri generaliste și recunosc că e o mândrie să văd că avem 600-700 când apare counterul că sunt pe live și mă uit în altă parte și văd 100-200. E o bucurie. Este satisfacția muncii voastre, pentru că după 10 ani de zile ați ajuns aici. Și de asta ne dăm totodată, îmi dau seama că care e pasul următor, dar și cum să ne menținem
și cum să trecem la nivelul următor. Aici probabil ține de a avea cât mai mult content propriu evident, de a avea și alt fel de emisiuni, să fie alți oameni care să apară în emisiuni și cum ai spus și tu la un moment dat să ne dezvoltăm și pe alte sporturi. Să găsim oameni care se priceapă un pic și la rugby, un pic și la volei și la sporturi individuale, pentru că nu putem să le acoperim pe toate. Evident că nu. Și nu, apropo de Devine colaboratori, frustrant, pe urmă, e prea mult. niciodată nu ne-am dorit să fiu doar eu și Cătălin în proiect, cei care apărăm. De aceea avem foarte mulți colaboratori care apar în emisiuni, pentru că nu este despre mine și despre Cătălin, este despre Dinamo. 100% E despre Dinamo, nu despre noi. Noi suntem cei care încercăm să le asigurăm o platformă de unde oamenii Bineînțeles, ne-am asumat că suntem partea vizibilă și atunci și criticile, dacă sunt îndreptate către Radio Dinamo, vin... Evident că voi sunteți locomotiva. 100%, deci... Dacă există consecințe, se răsfrâng asupra răsfrâng noastră. asupra noastră. Și de Dar nu știu, asta... ați avut... altă întrebare. Pentru că acum mi-ați indicat-o. Ați avut vreodată plângeri de la CNA sau plângeri către CNA pe vreo anumită emisiune a voastră? Nu. Ați avut pe cineva vreodată care să vă încerce să vă strângă emisiunea, să vă constrângă să nu spuneți anumite lucruri? Nu. Pe partea de emisiuni suntem, cred eu, cu bun simț și vorbim liber, dar vorbim în limitele bunului simț. Asta este și pe site, la fel este recomandarea. Ok, poți să scrii orice, dar nu poți să scrii chiar orice. Da, evident că nu. Și de asta noi norme. Exact, și noi respectăm normele și eu respect, spre exemplu, pe YouTube, pentru că acolo suntem, eu respect îndeaproape și urmăresc content propriu, nu muzică care să nu ne aparțină, nu nimic, suntem 100% legit, îmi place să folosesc. Suntem cât se poate de orientați către contentul nostru și asta ar fi, noi având și acele transmisii live, recunosc că mi-ar plăcea să ne dezvoltăm pe partea asta, să avem mai multe meciuri pe care să le transmitem și mai mult content video, că aici văd că este viitorul presei. Că a evoluat, acum 10 ani când vorbeam de presă, încă mai vorbeam de tipărit. Acum... Ziarul a avut farmecul lui, nu poți să spui. Deci a avut farmecul lui. Absolut. Eu țin minte că cred că suntem aproape de abia așteptam după un meci să te duci să iei ziarul. Corect. Când ieșea prost, nu mă uitam în niciun ziar, nu făceam niciodată nimic și Câteva zile, da. Dar bine, acum resimțim puțin și noi în online, când ne dăm seama când e un rezultat prost, că și oamenii încă au tendința asta, o zi sau două stau deoparte, nu vor să ne audă. Cred că cel mai dificil a fost sezonul trecut, când noi avem emisiune imediat după meciuri și credem că nu vrei să faci emisiune după o înfrângere a echipei favorite. Nu, dar nu vrei să faci o emisiune a doua zi, pe 30 mai, după retrogradarea. Aia ce am vrea să... Aia cred că a fost crunt. Eu nici nu mai țin minte ce am spus în emisiune, recunosc că nu... Da, ați avut invitat? Adică... Nu, am fost doar noi doi. Atunci îți trebuia doza de curaj să apari în fața... Nu apărea nimeni oricum. Pentru că oamenii nu își revărsau furia pe ce se întâmplă în club, își revărsau furia pe noi, pentru că eram cei vizibili. Și ne confundau cumva cu ceea ce se întâmplă în club. Fiind apropiați de DDB, unii dădeau un DDB și atunci automat eram și noi doi luați țintă. Ne-am asumat, am spus o ducem la capăt, dar trebuie să mergem înainte. Că dacă noi pierdem comunitatea, și nu e vorba de noi doi, dar Dinamo dacă pierde comunitatea, nu va avea nicio șansă să supraviețuiască. Pentru retrogradarea putea să vină la pachet cu falimentul. Și asta era marele risc, marele pericol. Înțeleg că unul dintre marele aturi pe care voi le aveți este faptul că ați ținut și comunitatea strânsă. Asta a fost în ultimii ani, asta a fost scopul principal. Am fost, dacă vrei, câțiva dintre nebunii care au fluturat steagul, dar au fost nebunii aia vizibili care au fluturat steagul indiferent de moment. E bine, rău, suntem aici. Și recunosc că Ionuț, până la urmă este o și pentru noi, sau cel puțin voi, te vorbesc în numele meu, e o mândrie că am reușit să facem asta. Dacă mă întreabă cineva ca simplu suporter, da, am făcut ceva pentru clubul pe care îl iubesc, chiar am făcut ceva care se vede. Asta nu mă poate lua nimeni niciodată. Dacă mă întreabă cineva ce am făcut, nu știu, în viața asta, pot să mă laud cu multe, cu copiii, cu realizările personale. Dacă ar fi să vă spun că au trecut fix 60 de minute, nu o să mă credeți, dar ce am înțeles astăzi este că am avut prieteni, doi invitați, care au dat dovadă de niște lucruri pe care rar le găsim la loialitate, pasiune, antreprenoriat, muncă, da? Prietenie, doi oameni, este, să știi că e destul de greu ca doi prieteni într-un business să păstreze aceeași relație și de prietenie și
M-a impresionat plăcut Ionuț când l-am sunat să-l invit în emisiune și mi-a zis să stai să sun pe Cătălin să venim împreună. Eu neștiind cum sunt raporturile dintre voi doi și așa mai departe. Foarte mișto chestia, adică... Da, noi ne-am asumat că am pornit amândoi, suntem 50-50. Bineînțeles, fiecare, Ionuț este mai orientat pe partea de emisiuni, el acolo și-a făcut emisiunile și când erau 50 de oameni pe live și când erau 100 și le făcea și singur. Pe de altă parte, eu m-am ocupat mai mult să dezvolt partea de site. Dar, bineînțeles, amândouă sunt legate. Sunt legate, evident. Da. Țineți cont de propunerea pe care v-am făcut-o vis-a-vis de acest documentar. Absolut. Am posibilitatea tehnică și voi aveți accesul la oamenii care ne pot povesti, mult mai deschisă decât o aș avea eu, pentru că ăsta e un lucru care ar trebui să rămână. Ar trebui să rămână și la un moment dat am fost fascinat de acel documentar pe care l-am văzut pe Netflix. Sunderland, Till I Die. Da, și cred că povestea lor este nici 1% din ce s-a întâmplat cu programul Doar Dinamo București. Da. Nici 1% și din poveștile pe care le-am văzut aici și le-am trăit aici. Pentru că acolo erau niște suporteri care pur și simplu sufereau pentru echipa lor în toată povestea aia și tot respectul, pentru că știm ce înseamnă și suferință. Acum vorbim despre niște oameni care au salvat un club de la moarte, e cu totul și totul diferit. Și ar fi în Europa? Am mai fost la Hajduk Split, am mai fost la Aris în Grecia. S-a mai întâmplat, pentru că programul de DB a funcționat de la început, a fost consiliat de cei de la Supporters Direct și am ascultat și poveștile lor și am învățat din poveștile lor. Dar chiar ironia face că era o persoană, un grec, care coordona și povestea de ce au făcut ei și că au retrogradat la un moment dat. O, Doamne ferește să ajungem și exact acolo am ajuns și noi. Exact acolo am ajuns și noi. Ne povesteau cei de la Aris, chiar apoi au avut rezultate, au ajuns în cupele europene. Da, și au săbătut la primul an în care am luat noi cu clubul, am retrogradat. Da? Și pe măsură ce DDB a crescut, dar nu din cauza DDB s-a ajuns la retrogradare. Dar DDB-ul a reușit să țină clubul în viață. Vorbim astăzi despre Dinamo și chiar și despre Radio Dinamo, pentru că avem un club în viață și clubul a fost ținut în viață și ne-ar trebui, cred că, 360 de minute să vorbim câte au făcut suporterii, prin ce momente grele. Jos pălăria, în primul rând, pe fața suporterilor. Mai este un aspect. 10 ani de Radio Dinamo și eu simt că suntem la început. Pentru că făcând ceea ce îți place și cunoscând oamenii... Senzația este aceeași. Nu, senzația este aceeași și mai este un lucru. Nu simt că e muncă. Nu simți că e muncă. Nu, dacă e pasiune, întotdeauna n-ai de ce să spui cum să simți. Nu, eu lucrând 10 ani în 20 de ani în contabilitate, atunci simțeam că e muncă. Acum simt că e o chestie pe care, dacă vreau să mă odihnesc o zi, a doua zi, e ceva în regulă, nu pot să stau, n-ai cum, nu reziști. Simți nevoia... Faceți un lucru fascinant, să știți, faceți un lucru pe care eu îl apreciez foarte mult. Îl vor aprecia și cei care mă urmăresc, pentru că ușor, eu sunt la emisiunea cu numărul 13, dar deja am ajuns să cresc și să am vizibilitate și evident contentul emisiunilor mele este puțin diferit, dar ideea de comunitate și ideea de business în comunitate și de pasiune și de antreprenoriat este comună. Absolut. Acum, nu ne dezbrăcăm în emisiune ca să ne facem și mai mulți followers, că n-avem cum. Dar... chiar a fost o plăcere să discutăm. A fost o plăcere și vă promit că nu va fi singura întâlnire de acest gen, pentru că vom mai avea multe de povestit. De obicei, ideile ne vin la final de emisiune. Corect. Și întotdeauna finalul unei emisiuni îți dă naștere următoarei emisiuni. Întotdeauna am văzut lucrul ăsta. Păi de asta când se așează niște oameni la masă și discută, sigur ies și niște idei. Vă mulțumesc frumos pentru participare. Faceți un lucru de care vă încurajez și vreau să vă încurajez cât pot de mult să-l duceți până la capăt, pentru că, bine, sper să nu existe un capăt al lui. Nu trebuie să existe un capăt. Deci să nu existe un capăt. Adică să-l predați mai departe când nu o să mai puteți să-l faceți. Trebuie să recunosc că au fost momente în care am crezut că vine finalul. Dar finalul de obicei e alt început, nu? Nu știu, că atunci era foarte ciudat, pentru că noi spuneam că dacă moare acest Dinamo, nu știu dacă următorul care reapare mai este. Mai simțim oare același lucru? Dincolo de lege, de palmares, de instanță. Nu, dar tu mai simți același lucru pentru echipa? Bine că n-am ajuns în punctul ăla. Bine că n-am ajuns. Asta a fost lupta. Pentru că dispărea. Dinamo nu o să dispară niciodată. Era ideea să ai acel Dinamo original.
Da. Acel Noi suntem singurii care ne putem lăuda că acest Dinamo din 48 și până acum este același Dinamo. Nu a apărut altul, este exact același Dinamo și noi putem să scoatem pieptul în față să spunem asta. Alții, din păcate, nu pot să mai spună. Chiar și Liga 1. E bucătăria lor. Corect. Nu? Este bucătăria lor și știi cum e, vor fi adversari la anul. Absolut. Și abia așteptăm. Și noi așteptăm. Da. Ionut Zainea și Cătălin Alexandru, vă mulțumesc frumos. Mulțumesc Dragi prieteni, emisiunea cu numărul 13 va fi greu de intitulat pentru că cred că, nu știu, 13 în alb și roșu nu pot să-i spun, dar o să găsesc o conotație și un titlu pe care să prezint, pentru că a fost o emisiune de suflet și mă bucur mult că am putut vorbi liber despre un club senzațional pe care îl are România și foarte iubit și apreciat. Ne vedem miercurea viitoare cu o emisiune în care vom vorbi despre artă și vom avea o doamnă invitată care ne va vorbi despre o artă foarte frumoasă. Vă aștept pe aceleași canale pe care le știți, pe cel de Facebook, unde suntem mulți, îmi scrieți, ați văzut că răspund tuturor mesajelor, chiar dacă întârzi un pic, sunt multe. Vă aștept pe un subscribe pe YouTube, creștem comunitatea și până miercurea viitoare rămâneți în progres. Toate bune!